toții suntem diferiți. Unele diferențe sunt ușor de sesizat. Înălțimea, coafura sau culoarea ochilor. Dar nu toate pot fi percepute. Ce vedeți privind acest desen? Cei mai mulți văd aici o rață, dar câțiva au văzut un iepure. În ambele cazuri este corect. Creierul, computerul corpului nostru, face uneori alt gen de conexiuni care afectează simțurile și modul în care percepem și decodăm anumite situații și interacțiuni. Acesta este autismul. Când creierul unei persoane și simțurile sale nu comunică optim, creierul poate deveni supra-solicitat și confuz, ceea ce afectează modul în care persoana respectivă percepe lumea. Hai să ne imaginăm că ne plimbăm pe stradă. Creierul unei persoane cu autism poate percepe aceeași plimbare, dar în alt mod, înspăimântător, nu-i așa? În cele mai multe cazuri, o persoană cu autism nu poate spune cum se simte și chiar dacă este haos în interiorul ei, privită din exterior, ea pare a fi în regulă. Acești adulți cu suflet de copil sunt incapabili să ceară ajutor. În situații tensionate, fiecare dintre noi găsim o soluție prin care să ne liniștim. Privim în altă direcție, ne ghemuim sau ne roadem unghiile. Persoanele cu autism dezvoltă alte comportamente, care pot părea neobișnuite, dar care îi ajută să-și găsească liniștea. Când toate aceste gesturi apar, înseamnă că momentele dificile sunt și ele prezente și atunci ar trebui să intervină sprijinul nostru. Dacă un PlayStation nu poate reda un joc Xbox, nu înseamnă că este defect, înseamnă doar că funcționează în alți parametri. Adolescenții cu autism au nevoie de prieteni, de oameni dispuși să-și facă timp pentru a-i cunoaște. Cu o mai bună comunicare și multă răbdare, lumea va fi un loc mai bun pentru ei.